Salut și bine ai venit la cea de-a 6-a lecție despre puteri. Astăzi voi vorbi despre puterea unui cât. Iată cele două formule care, de fapt, reprezintă una și aceeași formulă. A împărțit la B totul la puterea n este A la puterea n împărțit la B la puterea n, sau scrisă sub formă de fracție A supra B totul la puterea n este A la puterea n supra B la puterea n. Hai să vedem două exemple. În primul exemplu, 10 împărțit la 5 totul la puterea a doua, îl scriem așa cum ne-am obișnuit, 10 împărțit la 5 ori 10 împărțit la 5, paranteza înmulțită cu ea însăși de două ori. Noi, bineînțeles că putem aplica câteva proprietăți ale împărțirii și să facem 10 ori 10 împărțit la 5 ori 5. Da? Și vom avea 10 la a doua împărțit la 5 la puterea a doua. Aceasta este scrierea cu ajutorul semnului de împărțire. Aceeași formulă, același exercițiu scris sub formă de fracție. Este mult mai intuitiv. 10 supra 5 totul la a doua este 10 supra 5 ori 10 supra 5. Din înmulțirea fracțiilor știm că înmulțim numărătorul cu numărătorul și numitorul cu numitorul, deci obținem 10 la a doua supra 5 la a doua. Atât pentru astăzi, îți doresc o zi bună!